Așa, hai să vorbim despre aparatura foto. Se apropie sfârșitul anului 2025 și urmează să intrăm în 2026 și chiar eram curios cu ce aparatură am rămas. M-am uitat ieri la un clip vechi pe care l-am făcut pe data de 27 iulie anul acesta și am zis să refac clipul. Am încercat în săptămâna aceasta să-l refac, nu mi-a plăcut ce a ieșit, așa că am zis, hai, dacă tot îl fac, să iasă ceva ca lumea. Așa că hai să nu mai pierdem timpul și să vorbim despre aparatură foto-video, da? Încep cu un Canon RP. Am cumpărat acest body, dacă nu mă înșel, anul acesta sau anul trecut, nu mai mi-amintesc sigur. Este Bicam, a doua cameră, deoarece camera principală este R6 Mark I cu care filmez în acest moment, pe care o să vi-l arăt imediat. Este un full frame, foarte mic, mai mic decât un telefon, este mai mic decât telefonul meu, decât un Samsung A56. Are multe limitări, în sensul că nu are water sealing, nu are stabilizare pe senzor, nu ai cel mai bun autofocus, nici cele mai multe puncte de autofocus și nici cele mai multe cadre pe secundă, da? Dar dacă vrei un aparat full frame sub 4.000 de lei, eu am reușit să le iau sub 4.000 de lei, este un full frame totuși, este mic, ușor, iar pentru munca de studio sau portretistică sau oriunde ai un mediu mai controlat, este un aparat genial din punctul meu de vedere. Cu limitările sale, până la urmă nu ai pretenția de la un aparat de 4.000 de lei să se comporte ca unul de 200 de milioane, da? Dar un aparat foarte capabil în continuare, care rămâne în trusa din 2026. Îmi place să lucrez cu el în studio, îmi place să ies la fotografie de stradă cu el, deci poți face foarte multe lucruri cu el, ținând cont de limitările sale. Poate nu e cel mai potrivit aparat pentru wildlife sau, nu știu, fotografii de sport sau chestii de genul, deoarece are anumite limitări, cum vă spuneam, are mai puține cadre pe secunde, nu are water sealing deloc, nu are stabilizare pe senzor, da, adică are anumite limitări, dar este și normal la prețul acesta, mai ales că este un aparat destul de vechi. Dar este un aparat pe care îl recomand, eu filmez cu el în 1080p, cum filmez și cu Canon R6 Mark I acum. Dacă nu mă înșel, cred că poate filma și în 4K cu un mic crop, dar pierzi autofocusul, nu mai știu exact dacă am sau nu am dreptate. Oricum, un aparat fain pe care vi-l recomand. Nu-mi vine să cred cât de mic poate fi acest full frame, dar este un aparat care mi-a intrat la suflet și care rămâne în 2026. Hai să vorbim despre lentila cu care am început trusa full frame. Este vorba de 100 mm macro 2.8L de la Canon. Este un L în primul rând, cea mai sharp lentilă pe care am văzut-o ever. Îmi place și opțiunea aceea cu ESA Control, cu Spherical Aberration Control, nu pot să spun că am folosit chestia aia. Am luat această lentilă pentru close-up, pentru fotografie de produs. Este construită ca un tank, am încredere să ies cu această lentilă în ploaie fără nicio mică emoție. Este prima lentilă din trusa de full frame. Când am cumpărat Canon R6 Mark I am cumpărat și această lentilă. Și am avut această lentilă câțiva ani, efectiv. Cu ea am făcut-o de la portretistică, la close-up, produs, street. Deci cunosc lentila asta ca pe tatăl nostru, să spun așa. Chiar știu, dacă sunt pe stradă, de exemplu, și vreau să încadrez un om full body, știu de la ce distanță pot trage cu ea full body. Asta se întâmplă când ai doar o lentilă câțiva ani. Recomand această lentilă, este un pic mai complicat să faci portrete cu ea, deoarece este foarte sharp și poate chiar deranjant de sharp, dar n-am văzut în viața mea o lentilă atât de ascuțită precum lentila aceasta și ea rămâne în trusa de 2026. Următoarea lentilă este vorba despre un Canon 100-400. Parasolarul se vinde separat, se numește ET74B. Din păcate această lentilă nu vine cu parasolar, ai aici un mic buton de blocat și atunci când îl deblochezi lentila devine destul de măricică. Am luat această lentilă deoarece întotdeauna m-a pasionat wildlife-ul
Am testat-o, dacă nu mă înșel, cred că doar vara aceasta, sau vara trecută, cred. Am făcut câteva fotografii de care sunt mulțumit, pe care o să vi le arăt acum. Este o lentilă foarte distractivă, foarte bine construită, ieftină, cred că undeva la 4.000 de lei. Pentru cine face wildlife știe că asta e un preț foarte bun pentru ceva entry, da? Poți face foarte multe chestii cu această lentilă. Eu am ieșit cu ea în herăstrău, am făcut și cadre de natură, cum sunt acestea cu copacii aceștia plini de zăpadă. Rămâne în 2026, vreau să o folosesc mai mult vara aceasta, dar este o lentilă foarte faină și pot spune că m-am bucurat de ea și de calitățile ei, dar și de defectele ei, da, și de imperfecțiunile ei. M-am bucurat de ea și nu îmi pare rău că am achiziționat această lentilă. Nu trebuie să te duci în Antarctica neapărat să fotografiezi, nu știu, pinguini, deși vreau să ajung în Antarctica să fotografiez pinguini, pentru că noi nu avem pinguini. Dar poți face fotografii de wildlife chiar și în parcuri, da? Cadrele pe care vi le-am arătat sau pe care vi le arăt în continuare sunt în mare parte făcute în parcul Herăstrău. Deci se poate. Sau te poți duce la un zoo cu această lentilă, să filmezi câteva chestii faine, poți filma din mână fără probleme sau să tragi câteva cadre. Deci este o lentilă foarte bună din punctul meu de vedere. Din păcate, dar la prețul acesta nu poți avea alte pretenții. Este destul de întunecată, în sensul că este un 5.6 cu 8. Putea fi un pic mai sharp, dar dacă faci setările corecte, pentru că la wildlife wildlife-ul necesită alte setări decât fotografie de studio sau stradă sau chestii de genul, poți face cadre foarte reușite cu această lentilă. Repet, dacă știi să faci setările corecte. Rămâne în 2026 Canon 100-400. Hai să vorbim de această lentilă, care nu a fost înțeleasă de foarte mulți oameni. Este un Polar Pro 28 de mm Light Leak F11 fix, adică diafragma nu se mai deschide, nu se mai închide. Îmi place acest căpăcel. Este diferit față de ce ai pe lentilele normale, este un căpăcel transparent, cum este și acesta din spate, numai că acesta este din plastic, acesta este dintr-un cauciuc. Lentila, îmi place coloritul ei în primul rând, rar vezi lentile colorate în genul acesta, dar oamenii nu au înțeles un lucru. Toată lumea avea impresia că ea are o gaură în obiectiv pentru a face light leak-ul respectiv. Tu ai aici un inel pe care dacă îl ridici, nu știu cât o să se vadă, ai un cerc transparent pe lentilă, da? Practic înconjoară toată lentila. Și atunci, când ai ridicat acest inel, lași lumina să pătrundă prin acest loc. Sau, mă rog, unde alegi tu să pătrundă lumina. Fotografiile făcute cu acest obiectiv, o să atachez câteva, dar nu sunt făcute cu funcția de light leak, deci l-am folosit ca un obiectiv normal. Pe lângă faptul că au vibe-ul de film, da, pentru că îți faci orice cameră full frame, point and shoot, practic, adică ai un 28 de mm, ea are focusul predefinit de la 1 metru la plus infinit și atunci nu mai stai să-ți bați capul cu focus manual, cu habar n-am, diafragma este fixă și atunci doar îndrepți aparatul și ai tras. Și dacă folosești și funcția de light leak, face acea arsură pe fotografie tipică fotografiei pe film și pot spune sincer că fotografiile făcute cu acest obiectiv au vibe-ul acela de fotografii pe film. Da? Este un obiectiv creativ, este un obiectiv pe care l-ai pus pe aparat și te distrezi efectiv. Da? Nu este, nu știu, dacă ești pixel peeper sau vrei cel mai sharp obiectiv, evident nu este acesta, dar pentru 800 de lei mi se pare un preț foarte bun pentru câte chestii creative poți face cu această lentilă, ba chiar poți și filma cu această lentilă. Așa că recomand Polar Pro 28 de mm f11 Light Leak și el rămâne în trusa din 2026. Trecem la următoarea lentilă creativă, se numește Lens Baby 28 de mm. Am foarte mult 28 de mm ca lentile, că până la urmă și lentila cu care filmez 24-105, dar are acest 28 de mm în ea. Și atunci
Aceasta este lentila cu care am început fotografia de stradă. O să pun primul cadru pe care l-am făcut cu această lentilă. Este un lens Baby Trio 28 de mm f3.5. Cum adică f3.5? Adică diafragma este fixă. Ai f3.5, nu se mai închide, nu se mai deschide. Ai 3 lentile într-una, ai suite-ul, velvetul și twist-ul. Prin rotație poți schimba lentilele, iar între lentile, când faci schimbarea și să spunem la jumatea cursei, practic poți face următorul efect din cameră, dublează subiectul, da? Dublează imaginea, ceea ce mi se pare foarte interesant. Este o frumusețe de lentilă, am luat-o pentru fotografie de stradă, 28 de mm, având obiectivele pe care vi le-am arătat înainte, adică aveam 100 de mm macro, dar am zis să încep fotografia de stradă cu o lentilă de 28 de mm ca să mă facă să mă obișnuiesc să mă apropii de oameni și să îi pot fotografia. Dacă sunt interesați, o să fac review special acestor lentile, pentru că poți face foarte multe lucruri creative cu ea. Vă atașez un cadru în care am încercat o fotografie de produs, pe care o găsiți și pe Instagramul GDV Media. Poți face chestii foarte faine, natură moartă, portrete, flori, deci stradă, da, fotografii de stradă, poți face niște cadre foarte reușite. Eu am atașat câteva cadre din diferite nișe ale fotografiei, da, făcute cu această lentilă. Rămâne în 2026, este o lentilă foarte distractivă, foarte faină, pe care o recomand. Hai să vorbim despre o lentilă dragă mie, sau cred că cea mai dragă lentilă pe care o am. Este vorba de un Seven Artisan Fisheye 10 mm 2.8. Este un obiectiv manual. La acesta se închide diafragma, deci ai de la 2.8 la f22. O să pun câteva cadre cu această lentilă. Povestea este funny. Eram cu un tovarăș la târgul de vechituri din Valea Cascadelor și a luat un fisheye pentru DSLR-ul lui. Avea un 6D Mark 1, dacă nu mă înșel. Și până atunci eram doar cu lentile Canon, nu acceptam alte lentile, deși avusesem și alte branduri pe trusa veche, pe trusa de Nikon și Panasonic. Pe Panasonic, într-adevăr, mi-a plăcut foarte mult Sigma, niște lentile extraordinare, dar nu eram fan, nu știu, Seven Artisan, TT Artisan, Meike, habar n-am, și ce branduri mai sunt. Acum sunt Astrohi, Laowa, da, sunt o grămadă de branduri noi, ceea ce e foarte bine. Și atunci tipul și-a luat nu mai știu exact ce, nu cred că era Rokinon, era un fisheye, nu mai știu, cred că Samyang, dacă nu mă înșel. Era pentru prima oară când mă joc cu un fisheye și mi s-a părut extraordinar, m-am îndrăgostit de lentila aia și am zis, bă, hai să caut și eu ceva pentru R6-le meu. Numai că n-am vrut ceva cu autofocus și n-am vrut ceva cu diafragmă întunecată, așa că am găsit acest Seven Artisans la băieții de la iShoot, pe care îi recomand și pe care îi salut pe această cale. Și m-am îndrăgostit de această lentilă. Vara aceasta a apărut a doua versiune a acestui obiectiv. Poate o să vând acest obiectiv și o să-l iau pe acela. Oricum foarte distractiv. V-am pus câteva cadre făcute cu acest obiectiv. Rămâne în 2026 și nu vine să cred cât de distractiv poate fi un obiectiv atât de ieftin în comparație cu celelalte. Este din metal. Dacă nu mă înșel, cred că și Polar Pro este din metal pentru că este destul de rece. Dar acesta este sigur din metal. Undeva la 1200 de lei când l-am achiziționat. Foarte distractiv. Mai distractiv decât anumite lentile care au costat 8000 de lei. Deci, din punctul meu de vedere, dacă n-ați avut un fisheye, dacă n-ai un fisheye, ia-ți unul pentru că îți trebuie cu siguranță. Rămâne în 2026 fără nicio discuție și cred că rămâne preferatul meu în continuare și în 2026. Anul acesta, în vară, m-am hotărât să iau acest OM System TG7. N-am avut noroc cu primul exemplar, avea niște pixeli arși pe senzor. Cum îți poți da seama, dacă fotografiezi share-ul, o să vezi că ai niște pete pe imagine, ori înseamnă că e praf, ori înseamnă că pixelii de pe senzor, câțiva, sunt morți. Îmi place jucăria aceasta, o să pun 2-3 cadre, n-am apucat să o folosesc atât de mult, deoarece am luat-o for fun, am luat-o pentru ieșirile cu mama mea, da, cu tovarăși, când nu am chef să car trusa de full frame-uri.
Și am luat-o pentru că este foarte rezistentă, o poți da unui copil, rezistentă la apă, la impact, la îngheț, da? Deci o cameră foarte distractivă. Are câteva filtre creative. Dacă îi pui și niște accesorii, poți face niște chestii de macro sau microscop foarte interesante cu această cameră, underwater și toate chestiile de genul. Rămâne în 2026 ca o variantă pe care o poți pune în buzunar în zi de zi și poți face niște fotografii faine. Nu am pretenție de la ea ca de la un full frame, ținând cont că această cameră a fost 2000 de lei, cred că, dar este o cameră foarte capabilă. Rămâne în 2026 sau trece în 2026 alături de celelalte jucării. Dacă tot vorbim de camere, am zis că o să fac clip separat. De fapt, am vrut să pun clipul, să fac o combinație între clipul de săptămâna aceasta și clipul din iulie 27, dar am zis să pun toată trusa. Am și acest Kodak Ultra F9, este un aparat foto pe film, F9 dacă nu mă înșel, 31 de mm lentila. Un aparat simplu pe film, point and shoot, cum aveau ai noștri, da, foarte distractiv. Câteodată mai trag și film și acesta rămâne în 2026. Câteodată e foarte distractiv să iei, să tragi niște cadre pe film și este interesant procesul ăla când îl trimiți la developare, tu uiți ce cadre îi tragi și îți vin peste o săptămână, două, o lună, depinde când îți amintești să le trimiți la developare și parcă îți faci o surpriză, știi, când ai tras cadrul, nu știi, e perfect, nu e perfect, a ieșit bine, nu a ieșit bine. Eu pun filme pe ISO 400 pe ele și nu m-au dezamăgit până acum. În continuare, sau uite, poate e nevoie să trag mai multă fotografie pe film, dar și el rămâne în trusa din 2026. Tot vorbim de film, mai am acest Kodak Ektar H35, prima variantă, pentru că am înțeles că a apărut N-ul. Acesta este un half frame, deci dintr-un film de 36 de cadre, de fapt ai 72 de cadre. Interesant, este primul half frame cu care m-am jucat, tot la fel ca acel Kodak. Este plastic, da, sunt niște aparate ieftine, dar cu care poți face niște chestii interesante. Am tras și cu acesta, când l-am luat, cred că am tras vreo 5 filme cu acesta. Foarte interesant, foarte distractiv, îl recomand, la fel rămâne în trusa din 2026. Recomand aceste aparate când vrei pur și simplu să te distrezi. Vibe-ul acela de film nu poate fi înlocuit de nimic din punctul meu de vedere, așa că rămâne. Hai să vorbim și de partea audio. Am lavaliera Rode Wireless Go 2 cu care înregistrez sunetul, foarte fain această lavalieră și recomand această lavalieră, sunt foarte mulțumit de ea și din păcate am dat și pe... A mușcat puțin asfalt, dar rezistentă, deși sunt făcute dintr-o sticlă, dar foarte interesante. Dar de curând am achiziționat acest Sennheiser MKE200. De ce? În primul rând îmi place că are acest cablu care se poate da jos. La alte branduri, dacă s-a rupt cablul, trebuie să cumperi microfonul, pe când aici l-ai dat jos, dacă, nu știu, l-ai rupt, cumperi alt cablu. Îmi place că este în fața microfonului cablul și îmi place și culoarea lui. Este Sennheiser până la urmă, da? Ce nu mi-a plăcut la acest microfon este faptul că este mai axat pe înalte. Rode-ul este mai axat pe joase. Nu asta e problema, dar ce mi-a displăcut foarte mult și l-am și aruncat, vine cu acea dead cat, acea pisică moartă, dar puful acela foarte prost făcut, adică efectiv cad scame din el într-una. Dacă trage, rămâne fără scame, ceea ce la lavalieră nu s-a întâmplat niciodată sau la alte branduri nu s-a întâmplat niciodată. Așa că am preferat să-l arunc și prefer să risc, da, să iau puțin vânt cu el decât să stau cu chestia aia care îmi lasă scame pe haine, pe aparat, când schimb obiectivele îmi pot cădea scamele acelea la senzor și prefer să nu. Dar recomand acest microfon și el merge cu mine în 2026. Sennheiser MKE200. Am vrut să vă arăt și un Zenit mai devreme, dar din păcate nu mai merge. Așa că nu mai merge cu mine în 2026. Mai am acest obiectiv cu care am tras câteva cadre. Este un Card Size INA DDR, un 50 mm 2.8. Eu vă sfătuiesc să
folosiți obiective M4.2, deci obiective pe film, pentru că există adaptoarele acelea și poți pune aceste obiective pe orice aparat și te poți juca. Culorile sunt foarte faine, au o personalitate a lor față de obiectivele acestea noi, care sunt perfecte. Și este o variantă foarte ieftină cu care te poți distra. Un obiectiv de genul îl găsești de la 50 de lei la 200 de lei. Ți-ai luat un adaptor din acela normal, da? Adică fără nimic electric, vorbim de doar adaptorul în sine, cred că 100 de lei sau habar n-am, nu mai știu exact cât costă un adaptor de genul, și intri pe OLX și găsești o grămadă de obiective M4.2 cu care te poți juca, îți poți face o trusă foarte faină, ieftină, sunt din metal, fiecare are personalitatea lui, mie îmi place imperfecțiunea lor și îți poți face o trusă, cred că sub 1000 de lei îți poți lua 2-3 obiective ca lumea, dacă nu te deranjează focusul manual și dacă nu ești pixel peeper, dacă nu vrei să dai 500% zoom și să vezi, habar n-am, părul din nasul persoanei pe care ai fotografiat. Rămâne și acest obiectiv cu mine în 2026 și dacă tot vorbim de obiective pe film, dar acesta este un obiectiv drag mie, nu știu dacă povestea este reală sau nu, am găsit-o pe această doamnă pe OLX, am înțeles că tatăl ei a decedat și vindea trusa foto a tatălui ei. Și mi-a plăcut foarte mult acest obiectiv, mi-a plăcut în sensul că este foarte îngrijit, este ca nou. Evident s-a pus un pic praful pe el acum, chiar dacă a fost în cutie, dar este impecabil. Miroase a vaselină, efectiv, și plus vine cu cărticica aceasta, Întreprinderea Optică Română București, adică îngălbenită de timp, da? Mi se pare foarte fain acest lucru. Cutia tot, adică totul este original și îngălbenit de timp. Am pus-o pe doamnă să îmi trimită pe WhatsApp, am sunat-o și am pus-o să-mi arate irisul, dacă merge diafragma și tot. Doamna nu se pricepea, dar mi-a arătat. Obiectivul acesta are parasolarul integrat în el, deci doar îl ridici ca la Olympus, dacă nu mă înșel. Este un 200 mm f4. E o bijuterie, efectiv. Mă întrebau oamenii de la târg dacă nu vreau să-l vând, pentru că n-au văzut un obiectiv M4.2 atât de îngrijit. Este superb, adică merge pe lângă țaisul pe care vi l-am arătat. Acesta este efectiv o bijuterie, merge lin, impecabil, o bijuterie de fotografie. Chiar am tras acest cadru cu el, pe care l-am și printat. Repet, vorbim de un obiectiv de 200 de mm cu focus manual. Foarte fain, rămâne cu mine în 2026 și este o bijuterie efectiv. Îl păstrez în cutie, deci am mai multă grijă de obiectivul ăsta decât am de toate obiectivele. Nu știu de ce mi-a intrat la suflet obiectivul ăsta și, deși nu este cel mai sharp, pentru că nu este, nu știu, îmi place pur și simplu, îmi place ideea asta că e atât de îngrijit, până și cutia asta ruptă de timp și lipită cu scoci, așa, este genial. Rămâne în 2026. Și acum, ultimul obiectiv, dar nu cel din urmă, pentru că penultimul obiectiv, practic, pentru că urmează să vi-l arăt pe cel cu care filmez. Dar este ultimul obiectiv achiziționat, este vorba de un Seven Artisan 50 mm T2. Deci este o lentilă cinematică, este un Spectrum. Foarte solidă această lentilă, foarte dură, este metal, tata, adică n-ai nicio problemă. Toate B-roll-urile pe care le-ați văzut până acum sunt filmate cu această lentilă, deoarece n-am avut ocazia, o am de o săptămână și n-am avut ocazia să mă joc cu ea pentru că afară plouă și evident nu am water sealing. O lentilă pe care am dat 1100 de lei, dacă nu mă înșel, nouă, tot de la iShoot. E o lentilă cinema, întotdeauna mi-am dorit o lentilă cinema. Este o frumusețe de lentilă cu care sper să fac, cu care vreau să fac niște scurtmetraje. Foarte faină, foarte bine construită. Dacă a căzut asta pe parchet, îmi e milă de parchet, nu de ea. Deci atât de solidă este. Și acum o să fac trecerea, o să schimb din R6 în RP pentru a vă arăta și R6-le. O să vă arăt și cage-ul de la R6, deoarece am riguit această cameră.
Și lentila cu care am filmat acest episod este un 24-105 f4L de la Canon, pe care am un filtru Black Mist de 1.2. De aceea aveți acest look de ceață, da? Proiectorul pare foarte încețoșat și de aceea pare totul mult mai soft. Hai să facem trecerea. Și aici este primul body full frame pe care l-am achiziționat, anume Canon R6 Mark I, camera mea principală, cu care am tras o mare parte din acest video în C-Log 3. Iubesc această cameră și acum ar trebui să zic, stai, asta nu e totul, ca la teleshopping. Așa arată camera acum, este complet riguită, monitor, mâner, cușcă, microfon. Practic cu această cameră, sau mare parte din clip, a fost filmat cu această cameră. Așa că am vrut să vă arăt și un pic rig-ul. Evident o să vorbesc despre el mai mult dacă sunt interesați de așa ceva, dar aceasta a fost camera cu care am filmat primul episod și episodul acesta. Aceasta este Canon 24-105 f4, all-arounderul, să spun așa, lentila cu care filmez, pe care am pus un filtru Black Mist de 1:2 pentru look-ul acela de ceață, o altă lentilă care rămâne în 2026 și ultima lentilă din această trusă. Așa, se vede că n-am mai făcut YouTube de mult timp, sper ca de data asta să înregistreze bine lavaliera, deoarece am înregistrat mai devreme și cred că am uitat să conectez lavaliera la aparat. Am uitat să fac încheierea. O să pun cele două Instagram-uri ale mele, de stradă și de studio. Nu cred că mai e nevoie să spun de R6 Mark I că o să treacă cu mine în 2026, mi se pare evident. Sunt curios ce trebuie să ai în 2025 și ce trebuie să rămâne pentru tine în 2026 sau ce modificări urmează să faci la trusa actuală. Lasă și tu un comentariu dacă ți-a plăcut acest clip. Sunt curios ce trebuie să folosești în 2025 și ce trebuie să vrei să folosești în 2026. Dă și tu un like, un share, un subscribe. Ne vedem data viitoare cu un clip fain în continuare. Ce să zic? Sper că a venit Moș Nicolae pe la tine și numai bine. Ne vedem data viitoare. GDV, ia uzi.